ziua, vă salută Tatiana. Așa cum spuneam, pentru duminică vă pregătesc un nou tutorial și anume modul în care putem realiza foarte ușor un șnur tubular. Vom avea nevoie de două croșete, dar dacă nu, putem ține chiar și cu mâna firele. Eu folosesc croșetul cu numărul 3 și jumătate și un fir acrilic. Și vom începe. Voi face primul ochi de lanț, de obicei eu așa îl fac, nu îl fac cu croșetul, și voi lucra 3 ochiuri de lanț. Deci 1, 2, 3. În acest moment mă voi întoarce în cel de-al doilea picioruș și în cel de-al doilea ochi de lanț, scuzați, voi extrage firul, apoi în primul ochi de lanț voi extrage firul. Așa. În acest moment intră în joc cel de-al doilea croșet pe care eu îl voi pune cu coada și voi muta primele două ochiuri pe coada croșetului. Iar acum voi lucra un picioruș scurt, cel de-al doilea, cel de-al treilea picioruș scurt, voi schimba din nou pe coada celuilalt croșet și voi reîncepe. Un picioruș scurt, cel de-al doilea, cel de-al treilea picioruș scurt, care acum îmi intră mai greu, în felul acesta. Și din nou, primele două piciorușe le punem pe croșetul ajutător și continuăm. Un picioruș scurt, cel de-al doilea, cel de-al treilea, în felul acesta vom continua și vom obține acel șnur tubular de care vă vorbeam. În funcție de materialul și de croșetul cu care veți lucra, va fi și grosimea acestuia. Deci, după cum vedeți, este foarte simplu. Cel puțin mie mi se pare foarte simplu. Și tot în funcție de materialul pe care îl veți folosi, va fi și elasticitatea șnurului. Întotdeauna trebuie să luăm în considerare faptul că acesta se poate lăsa un pic, se poate lărgi, însă cred că este metoda mult mai ușoară decât în mod tradițional. Începem pe cele 6 ochiuri de lanț și mergem de jur împrejur. Așa este și mai spornic și mai ușor de realizat. Uitați-vă forma pe care o are. Eu cam atât am dorit să vă prezint. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, un comentariu. Eu sunt Tatiana. Vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră și ne vom reîntâlni cu noi tutoriale. La revedere!